nu-i bine. Cinerel și însurat, ce m-aș contrata, nu poți la noi în sat, că nu poți să cinerel și însurat. Astăzi sună mâine două, iar păi mâine 8 și 9. Astăzi sună mâine 10, dar viața-i care scurtă și ca focul trece. Ciup, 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 mă dau și se-nterează. Ciup, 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 la mândruțele frumoase. Ciup, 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 ciocăresc în toată seara. La mândruțele frumoase să-mi răcoresc inimioara. Ciup, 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 mă dau și se-nterează. Ciup, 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 la mândruțele frumoase. Ciup, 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 ciocăresc în toată seara. La mândruțele frumoase să-mi răcoresc inimioara. Adioara, sus! Școala vieții în lume, am învățat din carce, de la moșul de la tata și n-am să lui până la moarte. Astăzi sună mâine 2, iar păi mâine 8 și 9. Astăzi sună mâine 10, dar viața-i care scurtă și ca focul trece. Ciop, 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 mă dau și se-nterează. Ciop, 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 la mândruțele frumoase. Ciop, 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 ciocănesc în toată seara. La mândruțele frumoase să-mi răcoresc inimioara. Ciop, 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 mă dau și se-nterează. Ciop, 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 la mândruțele frumoase. Ciop, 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 ciocănesc în toată seara. La mândruțele frumoase să-mi răcoresc inimioara. Hai, dragă-ne, cu acordonul! Pentru fratele dumneavoastră care în Spania se trească la mulți ani, Doamne ajută! Cum mă cheamă, doamnă? Bunic, Pedro Vidu din Spania! Iau ce spune! Am plecat de acasă ca să fac un pat, stau printre străini și pe nimeni n-am. Am plecat de acasă ca să fac un pat, stau printre străini și pe nimeni n-am. Când mă ajunge dorul că mi-ai dat casă, vreau să plec într-una, inima mi-e arsă. Când mă ajunge dorul, da, vreau să plec într-una, inima mi-e arsă. Pentru Ovidiu, acasă, lucru satul banii și să-mi vină acasă. Doamne, cum trec anii care vin acasă, lucru satul banii și să-mi vină acasă. Ajunge dorul să mai mei de acasă, vreau să-mi plec într-una, inima mi arsă. Că nu ajunge dorul, că toți ai mei, vreau să-mi plec într-una, că mi dor de ei.
cu sorbeții. Pe data de 17 iunie, adică foarte curând, formația Mirela Petrean va fi la Periam, la festival, așadar vă așteptăm și la Periam pe data de 17 iunie.